Când femeia invizibilă a devenit cea mai puternică persoană din cameră, nimeni nu a prezis asta. În birou domnea deja agitația dimineții, dar nimeni nu a observat-o pe Evelin. Când a intrat în tăcere prin ușa lateral, Ecaterina își împingea căruciorul de curățenie cu un pas obișnuit și măsurat. Purta uniforma ei verde închis ca pe o armură. Fața ei era calmă și neobservată, fără a trăda vreo emoție pe care o ascundea cu grijă. Pentru conducere, ea era invizibilă. Doar o femeie de serviciu. O persoană care șterge mesele lor, golește coșurile de gunoi și uneori schimbă câteva saluturi politicoase cu cei care îi recunosc existența. Așa a fost timp de mulți ani la Hawthorne Beck, o corporație prosperă în inima Dallasului, Texas. Evelin avea acum vârsta de aproximativ 50 de ani, obișnuită cu rutina și privirile disprețuitoare. A auzit glumele pe care le făceau când credeau că nu le aude, cum prezența ei era considerată o neplăcere. Ea nu face nimic acum, a șoptit cineva săptămâna trecută, când a așteptat în tăcere să termine întâlnirea lor, pentru a putea curăța sala de conferințe. Dar Evelin nu a reacționat. Ea nu reacționa niciodată. A continuat să lucreze, cu capul plecat, mâinile ferme. Știa că e mai bine să nu le ofere plăcerea unei reacții. Ceea ce ei nu știau, ceea ce nimeni din acest birou nu știa, era că Evelin avea un secret. Un secret atât de puternic încât ar putea răsturna întreaga clădire. Dar Evelin nu era impulsivă. Credea în răbdare, în observație, în așteptare. Astăzi, însă, când mergea pe coridoarele bine iluminate, comportamentul ei calm ascundea faptul că se apropia de limita ei. Dimineața a trecut ca de obicei. Evelin a lustruit ușile de sticlă până la strălucire, a aspirat covorul gros din hol și a organizat birourile înghesuite ale celor care nu s-au gândit niciodată de 2 ori, lăsând munți de hârtii. A muncit din greu, chiar și când în aer pluteau discuții despre afaceri mari și promovări. O discuție i-a atras atenția. Nu a încercat să asculte, nu era în natura ei. Dar vocile erau tare și era imposibil să nu le observe. Întâlnirea acționarilor este săptămâna viitoare, a spus unul dintre directori, tonul său era satisfăcut, aproape arogant. Și nu avem de ce să ne îngrijorăm. Consiliul este mulțumit de cifre, iar directorul general este intangibil. Nimeni nu ar fi avut mintea să-l contest. Evelin a înghețat pentru o clipă, strângând mai tare mânerul căruciorului ei. Știa ceea ce ei nu știau. Nu aveau idee cât de mult se înșelau. Dar Evelin nu a lăsat gândurile să rămână prea mult. Era încă mult de lucru și trebuia să fie pregătită pentru ceea ce urma. Hawthorne Beck se mândrea cu imaginea sa modernă. Sediul său, o turn de sticlă în centrul Dallasului, apărea adesea în reviste de afaceri ca un simbol al succesului corporativ. În interior, însă, realitatea era mult mai puțin glamoros. Cultura companiei era dură, iar cu cât te ridicai mai sus, cu atât părea că îți pasă mai puțin de cei de jos. Evelin a petrecut aproape un deceniu în aceste coridoare, observând în tăcere. A văzut cum cei mai zgomotoși, nu cei mai calificați angajați, erau promovați. A văzut afaceri șoptite în spatele ușilor închise, cum oamenii își ascundeau greșelile, dând vina pe cei care nu se puteau apăra. Și era și directorul general Alan Griffiths. Un om care radia autoritate și arogantă în egală măsură. Alan era un lider care cerea respect prin frică. Vocea lui răsuna la întâlniri, observațiile lui aspre făceau chiar și cei mai curajoși directori să tacă. Pentru el, succesul era totul, iar oamenii unelte de folosit. Evelin auzea adesea observațiile lui sarcastice despre angajații care nu se încadrau în tiparul lui. Ea este încă aici. A auzit odată Evelin cum Alan vorbea despre una dintre secretarele senior. De ce nu am concediat-o încă? Nu cred că aduce vreo valoare. Acestea nu erau doar observații. Compania era plină de practici neetice care erau acoperite. Bonusurile erau tăiate în tăcere pentru angajații de jos, chiar și când echipa de conducere sărbătorea profituri record. Evelin auzise despre rapoarte exagerate, cheltuieli, afaceri în umbră cu clienții și chiar concedierea discretă a unui informator care a îndrăznit să spună adevărul. Personalul de curățenie, inclusiv Evelin, purta întreaga povară a acestei culturi. A văzut cum colegii ei plângeau după ce erau certați pentru că lăsau un fir de praf. A văzut cum salariile lor stagnau, în ciuda creșterii sarcinilor. Și, desigur, exista disprețul constant față de demnitatea lor umană. Cum oamenii evitau contactul vizual. Vorbeau cu ei de sus sau îi percepeau ca pe o parte a mobilierului.
Un incident îi ardea încă în memorie lui Evelyn. Un tânăr stagiar a vărsat din greșeală cafea pe podeaua de marmură din fața biroului lui Alan. Stagiarul a înghețat, vizibil speriat, când Alan a întors colțul. Ai înnebunit? A strigat Alan. Ochii lui s-au îndreptat spre Evelyn, care trecea pe acolo cu mopul și găleata. Curăță asta! I-a ordonat, ca și cum ea ar fi fost vinovată. Nu a spus niciun cuvânt. Nu avea nevoie să spună nimic. Stagiarul s-a scuzat de 1000 de ori, dar Alan l-a ignorat, ca pe o muscă enervantă. Pentru el, oameni ca Evelyn și stagiarul erau numai mult decât zgomot de fond. Aceste momente s-au acumulat de-a lungul anilor, fiecare ca o piatră adăugată la o povară în creștere. Răbdarea. Evelyn era impresionantă, dar nu era imună la toată această povară. Simțea înțepăturile lipsei de respect. Oboseala de a fi invizibilă. Dar Evelyn nu a fost niciodată cea care s-ar fi rupt. A lăsat aceste momente să-i stimuleze hotărârea, dezvăluindu-le ca pe niște cartușe pentru ziua în care va trebui să le folosească. Angajații din jurul ei poate că nu observau tăcerea ei, dar aceasta spunea multe. Evelyn a observat întotdeauna, a ascultat întotdeauna. Și cu cât vedea mai mult, cu atât înțelegea mai bine că succesul companiei a fost obținut pe seama umanității. Dar Evelyn nu a făcut doar notițe. A planificat în tăcere, iar în curând toate piesele vor începe să se alinieze într-un întreg. Ani de zile, Evelyn și-a păstrat secretul în cea mai strictă confidențialitate, nu din frică, din stres și din supunere, ci din strategie. Ea nu era doar o femeie de serviciu. Era cel mai mare acționar al Hawthorne Beck, titlu pe care l-a moștenit după moartea neașteptată a soțului ei, Martin. Martin a fost un investitor tăcut în etapele incipiente ale companiei, acumulând acțiuni când nimeni nu credea în potențialul ei. La momentul morții sale, aceste acțiuni deveniseră un pachet de control. La început, Evelyn nu știa ce să facă cu această putere neașteptată. Nu era un strateg corporativ sau un membru permanent al Consiliului de Administrație. Era doar Evelyn, o femeie care a crescut 2 copii, a luptat cu dificultățile vieții și a găsit confort în rutină. Dar, cu timpul, continuându-și munca tăcută în companie, a realizat valoarea poziției sale. A fi invizibilă îi oferea un avantaj. Putea observa fără a atrage atenția, putea asculta fără a stârni suspiciuni și putea afla tot ce avea nevoie să știe despre oamenii care credeau că conduc compania. Momentul care a împins-o spre decizie a avut loc în timpul unei alte ture de seară. Evelyn tocmai terminase de șters executive lunge, când a auzit conversația a 2 manageri senior râzând la un pahar. Discutau despre reduceri, glumind despre cât de ușor ar fi să scape de balast fără a provoca vreo îngrijorare. Unii dintre acești oameni cred că munca lor contează. A spus unul dintre ei, râzând. Ei nu înțeleg cât de înlocuibili sunt. Evelyn a înghețat, ascunzându-se în spatele ușii. Mâna ei ținea strâns cârpa de curățenie. Nu erau doar cifre într-un tabel. Erau oameni reali. Oameni cu familii, facturi și vise. Și totuși, pentru acești bărbați, ei nu erau altceva decât materiale consumabile. În acea noapte, Evelyn a stat la o masă mică din bucătărie cu o ceașcă de ceai și un caiet. A început să scrie, fără să știe unde va duce asta, dar înțelegând că nu mai poate tăcea. A enumerat practicile neetice pe care le-a văzut, oamenii care au fost maltratați și momentele care au rămas cu ea de-a lungul anilor. Până dimineața, a elaborat un plan care va schimba totul. Primul ei pas a fost să se aprofundeze în investigație. Evelyn a folosit accesul ei la clădire pentru a aduna informații despre care majoritatea oamenilor nici măcar nu s-ar fi gândit. A luat notițe despre conversații, a observat grafice și chiar a aruncat o privire în documentele lăsate pe birouri. Nu fura și nu spiona, doar aduna piese de puzzle, construind imaginea funcționării interne a companiei. Al doilea pas a fost să aducă întăriri. Evelyn avea câțiva aliați de încredere în afara companiei. Prieteni care erau avocați, analiști financiari și foști angajați care plecaseră din motive proaste. A împărtășit ceea ce știa și le-a cerut sfatul. Treptat, ei au ajutat-o să dezvolte o strategie care nu doar că ar dezvălui cultura toxică, ci și ar asigura viitorul companiei. Ultimul pas a fost cel mai greu. Evelyn știa că întâlnirea cu directorul general și cu comunitatea și Consiliul de Administrație va necesita mai mult decât dovezi. Va necesita curaj, autocontrol și o profundă încredere în propria valoare. A repetat discursul ei în fața oglinzii, vocea ei era calmă, dar hotărâtă. Știa că nu era vorba doar despre ea,
ci despre fiecare persoană care a fost vreodată concediată, subestimată sau considerată mai puțin semnificativă. Întâlnirea acționarilor era la mai puțin de o săptămână distanță, iar Evelyn era pregătită. Ea intra în acea cameră nu ca o femeie de serviciu, ci ca o persoană care ținea viitorul companiei în mâinile ei. Dar pe măsură ce ziua se apropia, Evelyn nu putea să nu simtă greutatea a ceea ce urma să facă. Nu era doar o confruntare. Era ora răsplății. Ziua întâlnirii acționarilor a sosit, iar în clădire domnea o atmosferă de încredere. Directorii treceau pe coridoare, iar conversațiile lor erau pline de optimism cu privire la încă un an de profituri record. Nimeni nu a observat cum Evelyn își împinge căruciorul cu echipamentul de curățenie spre sala de conferințe de la etajul superior al ST-etorie, fața ei era calmă și impasibilă, ca întotdeauna. Sala de conferințe era un contrast ascuțit cu restul biroului. O masă lungă și lustruită strălucea sub lumina moale, iar feroneria de la podea până la tavan oferea o vedere asupra centrului Dallasului. În jurul mesei erau cele mai puternice figuri ale companiei, inclusiv Alan Griffiths, care stătea la capul mesei cu postura sa autoritară și zâmbetul său satisfăcut. Evelyn a intrat în tăcere, ca întotdeauna, punând un carafă cu apă pe masa laterală. Nimeni nu i-a acordat atenție. Pentru ei, ea era doar o parte a fundalului. Dar în această zi, Evelyn nu a plecat. "Scuzați-mă," a spus ea, vocea ei tăind tăcerea ca un cuțit. Toți s-au întors, confuziți și ușor iritați. Alan a aruncat o privire fugare către ea. "Noi ne ocupăm de afaceri importante acum," a spus el cu dispreț. "Știu," a răspuns Evelyn, tonul ei era calm, dar hotărât. "De aceea sunt aici." Alan s-a lăsat pe spătarul scaunului, iar pe fața lui s-a răspândit un zâmbet arogant. "Dacă nu ai venit să cureți aici, ți-aș sugera să pleci," a spus el. Evelyn nu a clintit. În schimb, a pășit înainte, a scos un dosar din căruciorul ei și l-a așezat pe masă. Pe copertă era logo-ul companiei Hawthorne Beck și inscripția "Raport pentru acționari". În cameră s-a făcut liniște. Zâmbetul lui Alan a dispărut pe măsură ce Evelyn a început să vorbească. "Ani de zile am observat cum această companie prosperă pe seama oamenilor pe care refuzați să-i observați," a spus ea, vocea ei fiind fermă și hotărâtă. "Am văzut cum angajații au fost maltratați, cum normele etice au fost încălcate și cum profitul a fost pus mai presus de demnitatea umană. Și am tăcut până acum." Un murmur s-a răspândit în jurul mesei. Unul dintre membrii Consiliului s-a plecat înainte, strângând ochii pentru a examina dosarul. "Ce este asta?" a întrebat el. "Aceasta," a spus Evelyn, deschizând dosarul, "este dovada. Dovada practicilor neetice, a managementului slab și a totalului dispreț față de oamenii care fac această companie să funcționeze." Vocea lui Alan a străbătut camera ca un tunet. "Cine ești tu să vii aici și să faci acuzații? Ești femeie de serviciu." Evelyn a întâlnit privirea lui cu o calmă care a șocat pe toată lumea. "Nu, domnule Griffiths, eu sunt principalul acționar al Hawthorne Beck și astăzi vă concediez." Șocul a străbătut camera ca un tunet. Fața lui Alan s-a făcut palidă, postura lui încrezătoare s-a destrămat pe măsură ce cuvintele au început să ajungă. "Glumești?" a spus el, vocea lui tremurând. Evelyn nu a clintit. "Nu, domnule Griffiths, nu glumesc," a spus ea, adresându-se membrilor Consiliului. "Am petrecut ani de zile adunând dovezi și toate sunt aici. Rapoarte exagerate de cheltuieli, concedieri neetice, plângeri de hărțuire pe care le-ați îngropat. Am dreptul să votez pentru demiterea dumneavoastră și voi folosi acest drept." Camera s-a umplut de haos. Alan a încercat să contesteze, vocea lui devenind din ce în ce mai disperată, dar membrii Consiliului au înțeles rapid gravitatea situației. Unul câte unul, s-au întors către Evelyn, punând întrebări, răsfoind dosarul și confirmând cuvintele ei. Votul a avut loc rapid. Evelyn își făcuse treaba, iar dovezile pe care le-a prezentat nu lăsau loc de îndoială. Alan Griffiths a fost concediat din funcție în aceeași zi. Protestele lui nu au fost ascultate când securitatea l-a escortat afară din clădire. Evelyn stătea în sala de conferințe, cu spatele drept, expresia feței calmă. Directorii care o ignoraseră cândva acum o priveau cu respect și un sentiment de vinovăție. Dar Evelyn nu căuta aprobarea lor. Ea se concentra deja pe următorul pas. Știrea despre concedierea lui Alan Griffiths s-a răspândit prin companie ca un incendiu de pădure. Până dimineața următoare,
Întregul birou era plin de confuzie și speculații. Cum o femeie de serviciu, tăcută și neobservată, putea fi principalul acționar tot acest timp? Murmurul a umplut pauzele și coridoarele, dar în acest murmur nu era dispreț. Era respect, admirație și chiar un ușor sentiment de vinovăție. Evelyn, totuși, nu se bucura de atenție. În ziua următoare, s-a întors la birou, dar nu cu mopul și găleata, ci cu un caiet și un plan. Ea nu venise doar pentru a-l concedia pe directorul general toxic. Venise să schimbe viitorul companiei. În săptămâna următoare, Evelyn a muncit neobosit, implementând schimbări. A început cu cei care au fost ignorați de mult timp. Lucrătorii de curățenie și alți angajați subestimați au primit promovări. Evelyn a reușit să facă departamentul de resurse umane să ia în serios plângerile de hărțuire și discriminare, introducând un control independent pentru a asigura transparența. De asemenea, s-a ocupat de cultura toxică care prosperase sub conducerea lui Alan Consiliul, care odată fusese de acord cu acțiunile lui, acum se afla sub control. Evelyn a insistat asupra unor sesiuni regulate de formare în etică, incluziune și bunăstare a angajaților. Pentru prima dată în mulți ani, angajații Hawthorne Beck au simțit că sunt văzuți, auziți și apreciați. Dar Evelyn nu s-a oprit aici. A organizat întâlniri, invitând angajați de toate nivelurile să împărtășească experiențele și ideile lor. A ascultat cu atenție, luând notițe și asigurându-se că fiecare avea o voce în formarea viitorului companiei. Odată, când Evelyn mergea pe birou, un tânăr stagiar s-a apropiat de ea. Chiar tânărul care odată vărsase cafea lângă biroul lui Alan. "Mulțumesc," a spus el sincer, "pentru tot ce ai schimbat în acest loc." Evelyn a zâmbit călduros. "Nu," am spus ea, "am schimbat acest loc împreună." Afară, clădirea Dallasului strălucea în razele soarelui de după amiază. Evelyn a stat o clipă, privind clădirea înaltă de sticlă în care odată intra neobservată. A fost un drum lung, dar a realizat ceea ce mulți considerau imposibil. Nu a fost doar o concediere a directorului general sau o dezvăluire a corupției. A fost despre a arăta că, în ciuda modului în care o persoană se poate simți invizibilă, ea poate avea puterea de a crea schimbări semnificative. Evelyn a dovedit că perseverența, răbdarea și determinarea pot învinge aroganta și lăcomia. A respirat adânc, simțind o liniște pe care nu o mai simțise de mulți ani, și apoi a mers mai departe. Nu dispărând în fundal, ci acceptând o nouă etapă a vieții sale. Viața adesea subestimează puterea tăcută a celor care observă, suportă și acționează în momentul potrivit. Povestea lui Evelyn ne amintește că cei mai neașteptați oameni pot deveni catalizatori ai unor schimbări profunde. Dacă drumul ei te-a inspirat, nu uita să dai like, să împărtășești și să te abonezi pentru mai multe povești care demonstrează puterea perseverenței și a justiției.